printre zile și ocazii care vor să ne formeze, vă doresc ca anul acesta Domnul să vă binecuvinteze. În momente de restriște sau de mare întristare, vă doresc duios și sincer multă binecuvântare. Fie ca în clipe grele de suspin și amărăciune, Domnul minunat din ceruri să vă dea doar gânduri bune. Anul n-are ce să aducă, numai Domnul nostru poate să ne aducă cea mai mare bucurie dintre toate. Fiți iubiți de Cel din ceruri și purtați mereu un har, anul acesta care este măsurat pe calendar. Vă doresc din întregul suflet anul nou să semănați cu Cel ce v-a dat iertarea și vă vrea neîntinați. Amin.